Bună tuturor, eu sunt Andra Gogan și astăzi v-am pregătit un nou vlog. Am ajuns la 1.000.000 de abonați pe contul meu de TikTok/Musical.ly. Sigur ați auzit de această aplicație, chiar dacă nu toți o folosiți. Este ca un YouTube mai complex, în care poți să-ți folosești imaginația la maxim. Eu sunt ambasador TikTok în România și am făcut primul milion pe TikTok. Nici nu știu cum a trecut timpul așa de repede pe această aplicație, pentru că m-am apucat acum 2 ani și puțin, după ce m-am apucat de YouTube cu câteva luni bune, și am crescut în 2 ani de zile la 1.000.000 de abonați acolo. Și nu doar din România, ci din toată lumea, de peste tot, din America, din Australia, din Japonia, nu știu, de peste tot, efectiv. Comentarii în toate limbile, chiar mi-a arătat și aplicația la final de 2018 câte țări au văzut TikTok-urile mele. Erau 220 de țări care au văzut și au apreciat videourile mele și milioane de inimioare, respectiv 41 de milioane de inimioare în total. Bun, cum puteți voi să ajungeți la 1.000.000 de abonați pe TikTok? Pentru că eu mă bucur, sunt foarte fericită, vă mulțumesc tuturor, dar vreau să vă transmit și vouă pasiunea pentru această aplicație și cum puteți să aveți proprii voștri fani pe TikTok și să fiți și voi cunoscuți pe această aplicație. Și nu doar de români, ci de întreaga lume. Înainte să începem asta, nu uitați, dacă vă place acest vlog, să dați și voi un like, un share pe Facebook și subscribe la canalul meu de YouTube. Vă aștept cu un follow pe contul meu de Instagram și pe contul meu de TikTok, pentru că dacă am ajuns la 1.000.000 nu se termină aici. Putem să creștem în continuare la fel de frumos și de rapid. În ziua în care am ajuns la 1.000.000 de follower pe TikTok, am făcut 4.000 de abonați. Așa că haideți să vă spun puțin ce realizări am eu pe această aplicație și cum puteți și voi să aveți mulți abonați pe TikTok. Nu știu dacă mai îmi găsesc primul meu TikTok, dar vreau să vi-l arăt de unde am început și unde am ajuns. Pentru că vreau să vă spun că la început, primul an, am pus foarte multe lip sync-uri, adică un fel de cântat peste o piesă care îmi plăcea. Asta se făcea la început pe Musical.ly, pentru că de asta era aplicația. Să-ți placă o piesă de la Shawn Mendes, de exemplu, sau de la Ariana Grande, să ții telefonul în mână, să miști într-un ritm mai lent, apoi să o dai pe rapid și se vadă foarte tare. Încă se întâmplă chestia asta, mulți au succes încă cu lip sync-ul, dar eu am descoperit o altă pasiune pe această aplicație, să fac Viner, să fac comedy, acting și totul în engleză. Nu pot să zic eu că sunt cea mai tare pe engleză sau așa, dar strictul necesar este ideal pe TikTok. Important este să ai pasiune, energie și imaginație și foarte multă răbdare, pentru că poate să-ți ia un video de 15 secunde și o oră să-l faci. Nu trebuie să editezi nimic, trebuie doar să filmezi. Filmezi, oprești, apoi îți schimbi cadrul, pui o șapcă în cap, habar n-am, filmezi, oprești. Și așa tu parcă ești un magician, parcă faci magii. Sau dacă vrei să faci un comedy doar cu o singură persoană, îți iei diverse chestii în jurul tău, niște ochelari, o șapcă, o pălărie, un sacou, un moț de păr și gata, poți să fii și băiatul și fata. Așa am avut eu succes în primul an de TikTok, v-am spus, cu diverse comedy-uri și cu lip sync. Puteți începe așa, puteți începe ușor, cu exemplele pe care vi le-am dat mai devreme. Pe parcurs, eu am adăugat și dansuri și muzică. Ei apreciază foarte mult când cineva este talentat și face ceva live și direct pe aplicație. O perioadă am avut succes și cu cover-uri la chitară, cântate de mine, sau cu dansuri pe care le făceam pe loc, 15 secunde de dans pe o piesă care apărea nouă. A fost foarte mișto la început că era și un top. Era un top global și un top în România. Fiecare țară avea topul ei. Am reușit să stau un an de zile în top acolo, pe locul întâi, și asta mă făcea pe mine să postez în fiecare zi, pentru că în fiecare zi era un top diferit. Putea să fie orice persoană din România pe locul de la 1 la 100. Recunosc că am căzut și pe 2-3 de câteva ori, pentru că n-am fost foarte activă în ziua aia, sau pentru că puneau câte 50 de musical-uri. Imaginați-vă, 50 de videouri micuțe de 15 secunde. E adevărat că chiar nu puteam să fac 20-30, pentru că dacă făceai foarte multe, era cantitativ și nu mai era calitativ. Dar eu îi apreciam pe toți tiktokerii, pe toți muserii de atunci, care puneau, și îmi pare tare rău că mulți dintre ei s-au lăsat și nu s-au mai ținut, pentru că erau foarte pasionați și foarte buni. Dar da, chiar în fiecare zi trebuia să postez pe TikTok, pe Musical.ly, ca să pot să fii în top următoare zi. Și am avut bucuria să fiu pentru, cred că, o lună de zile în top 50 global. Puteai să vezi și global, adică puteai să fii, dacă aveai 100.000 de inimioare în ziua precedentă, puteai să fii în topul celor mai buni din întreaga lume. Și sub tine putea să fie și Lauren Gray, deasupra putea să fie Kristen Hancher, care sunt super muzerițe. De la ele a început toată această aplicație. Pe parcurs am învățat să fac duete. Duetele erau o chestie foarte rară și mișto înainte, adică trebuia să te aibă la follow persoane
persoana respectivă ca să poți să faci duet cu ea. Și erau vreo 2 zile pe an în care puteai să faci duet cu orice persoană. Doar 2 zile. Acum puteți să faceți cu oricine, orice, oricum. Deci e mult mai simplu, mult mai interactiv. Aveți challenge-uri pe care puteți să le faceți. Pur și simplu TikTok-ul vă dă hashtag-uri pe una dintre pagini ca voi să puteți să faceți hashtag-ul cu, de exemplu, Love Me Dance. Acum este ăla cu Love Me, say that you love me. Și e un dans super amuzant pe care poate să-l facă oricine. Poți să te prostești pe el, poți să nu fii dansator, habar n-am, poți să faci asta cu bunica. Chiar o să prindă mai bine dacă faci cu bunica ta, crede-mă. Și pui hashtag Love Me Dance, o să-l vezi acolo și poți să fii primul din topul Love Me Dance din întreaga lume. De multe ori am avut și hashtag-uri cu piesele mele. De exemplu, s-a lansat piesa Ne vedem în septembrie și a fost pe România și poate și pe Moldova a fost hashtag Ne vedem în septembrie. Lumea a apăsat pe hashtag, vedea acolo poza mea și piesa și eu le-am dat o provocare să facă, nu mai știu exact cum era, chiar o să caut ce să pun aici, să facă TikTok un fel de playback pe piesa mea. Și așa eu le dădeam inimioare și intrau într-un top în România. Efectiv erau văzuți de români și de moldoveni. Într-o altă perioadă și până ziua de astăzi vorbesc cu cei care se ocupă de TikTok pe Europa și pot să le propun un hashtag, de exemplu cu Eat this pizza și mâncăm pur și simplu o pizza, habar n-am, și facem un challenge amuzant din chestia asta. Bun, și astă vară am dat lovitura cu un video foarte tare. Nu mă așteptam ca un video așa de simplu, pentru că efectiv nici n-a fost un TikTok, a fost un video pe care l-am filmat cu telefonul și apoi l-am pus pe TikTok că mi s-a părut interesant. Eram în Spania la un concurs internațional de dans, reprezentam România cu echipa noastră Andra Gogan Dance Academy și m-am dus să dau bănuți unei persoane care făcea pe statuia. Oamenilor le-a plăcut foarte mult chestia asta, de am ajuns la 1 milion de inimioare la acel clip și 12 milioane de vizualizări. Ăla este cel mai popular video al meu de pe TikTok, l-am arătat și într-un alt video pe care l-am pus pe YouTube despre TikTok, îl aveți și aici. Și da, clar, acel video n-a fost văzut doar de români, ci de întreaga lume. TikTok-ul, la fel ca la YouTube, hotărăște dacă să fie băgat în trending sau să fie băgat doar în Europa sau doar în România, în funcție de cum consideră ei că video poate să devină viral. Și am avut ceva videouri virale. Chiar atunci când aveai un video viral și era foarte mișto, îți dădea featured, recomandat. Și de asemenea, la început primeam foarte multe featured, acum nu cred că se mai primește deloc, habar n-am, cred că s-a scos această chestie. Și mă bucur că anul acesta foarte mulți români s-au apucat de TikTok, de toate vârstele. Și vreau să vă zic că în America sunt foarte mulți adulți care fac TikTok. Așa că haideți să vedem ce prinde oare pe TikTok. O să vă arăt câteva videouri de ale mele virale, pentru că în ultima perioadă, în ultimele 4, 5, 6 luni, cam așa, cam de 6 luni, am început să am destul de multe like-uri și vizualizări la ele. Nu zic asta ca să mă laud, ci spun asta ca să ne bucurăm împreună și să vă învăț cum să faceți și voi să aveți atâtea vizualizări și atâtea like-uri. Nu este nicio șmecherie, pur și simplu trebuie să fii activ, trebuie să postezi în fiecare zi cam 3, 4, 5, 6 videouri. Nu necesită atâta timp. În general, dacă vrei să iasă ceva reușit și să ai mai multe like-uri, este bine să-ți ocupi, nu știu, cred că vreo 2-3 ore pentru ele. Dar partea bună este că nu trebuie să le editezi. Trebuie doar să le filmezi, să te gândești întâi la idee și ce prinde cel mai tare. Prinde foarte mult să faceți comedy-uri. Să luați o piesă care este în trend, poate să fie și o piesă de la Ariana Grande sau poate să fie piesa aia cu Stop, Wait a Minute sau Sigur le-ați mai auzit voi ori pe TikTok, ori pe YouTube, ori pe Instagram când am mai share-uit și eu. Dacă vreți să vă fie mai ușor, să știți că eu studiez foarte bine TikTok-ul american și tot, așa că puteți să intrați direct pe contul meu și să luați idei de la mine, dar să le faceți exact cum vi le imaginați voi. Ori puteți să faceți exact ca mine cu prietenii voștri sau puteți să faceți voi o poveste și așa voi vă dezvoltați imaginația și voi puteți să fiți mândri de ce ați făcut la final. Când sunteți cu prietenii voștri și sunteți pe la metrou sau la mall și acolo puteți să faceți un TikTok. De exemplu, să vă arăt multe exemple pe tot parcursul discuției mele. Sunt foarte multe idei pe care le puteți face și încă o chestie foarte tare, încercați să faceți TikTok-uri, videouri pe TikTok cu părinții sau bunicii voștri sau cu frații voștri sau cu animalele voastre. Prinde foarte bine să aveți pe cineva din familie, pentru că lumea nu se așteaptă să o vadă pe bunica cum dansează ea pe chiar asta n-am pus-o încă pe bunica să facă, deci mă uit să fi pe fază. Bun, și în ultima perioadă vă spuneam că am strâns destul de multe like-uri și vizualizări la ultimele mele TikTok-uri. Majoritatea sunt virale, adică au ajuns pe global și sunt efectiv în toată lumea, pentru că asta îți dai seama din vizualizări și like-uri. Am câte 400.000, 500.000, 600.000 de vizualizări la
clipuri de 15 secunde, unul după altul, și câte 60.000, 70.000 de like-uri. Asta clar înseamnă că sunt postate în toate părțile lumii. Imaginați-vă că pe TikTok vă văd americani, vă văd chinezi, vă văd cei din Africa, nu știu, din toată lumea, efectiv. Și nu vă opriți doar la români, pentru că pe YouTube facem doar pentru români și asta e foarte frumos, îmi place foarte mult să creez pentru români, dar chiar îmi place să mă distrez, să fiu nebună, să fac ceea ce simt eu pe această aplicație TikTok. Mai sunt și videouri în care am 100.000 de vizualizări, 200.000 de vizualizări, cu câte 10.000, 15.000, 20.000 de like-uri. Dar asta mă face pe mine să fiu foarte perseverentă, să pun cât mai multe videouri pentru voi, pentru că în primul rând mă distrez, în al doilea rând îi implic și pe membrii familiei sau pe prietenii mei. Când mă duc la mall nu mă duc doar să, nu știu, să mănânc și să mă duc la un film, ci mă duc la film și fac și un TikTok, sau merg pe patinar și fac și un TikTok. Sau spuneam și într-un live că atunci când, habar n-am, vezi o pungă pe stradă, poți să faci un TikTok cu punga respectivă, habar n-am. Deci mereu există chestii pe care le poți face. Și așa, timpul tău se va consuma într-un mod mai productiv. Nu doar te duci de la școală acasă și apoi înapoi la școală dimineața următoare. Poți să faci ceva în timp ce mergi către școală, habar n-am, sau să-ți iei colegele și să faceți un dans care este un trend în momentul respectiv. Este cea mai bună variantă să vă apropiați de familie, de prieteni și să vă folosiți timpul într-un mod foarte tare. Deci sunt cea mai fericită că am 1 milion de abonați pe TikTok, promit că o să fiu și mai perseverentă. Dacă voi credeți că la 1 milion o să mă opresc, nu e adevărat, acum o să fiu și mai pasionată. Așa că de aia vă invit cu mare drag pe contul meu de TikTok, Andra Gogan, să vedeți ce fac acolo, pentru că fac diverse chestii, fac foarte diversificat, și comediuri, și muzică, și dansuri, și multe lucruri inventate de mine și de prietenii mei. Acesta a fost video de astăzi. Mulțumesc încă o dată pentru 1 milion de abonați, sunt foarte fericită. Vă iubesc tare mult, eu am fost Andra Gogan, iar noi ne revedem data viitoare.